Bună ziua! Astăzi vom pregăti paste carbonar. Deci avem pastele, eu o să folosesc tăiței, nu spaghetti. Avem aici galbenuș de ou și brânzică, o să o amestec bine. Da? Și normal se folosește panceta, ca o bacon, așa ca să spunem așa. Eu nu am avut, o să folosim niște mușchiuleț afumat făcut de părinții mei. Și cum nu este foarte gras, am pus și un pic de grăsime ca să se prăjească. O să-l pun la călit. Iar aici am pregătit apa ca să pun pastele. Deja fierbe, o să pun pastele la fiert și revin după. Aici fierbe tăiței, pastele să spunem așa. Am pus un pic de sare la fiert. Lăsăm vreo 7-8 minute să fiarbă. Iar aici călim acest mușchiuleț. Da? Când sunt gata pastele, să dăm focul mai încetul, punem peste acest bacon și pun un pic de zeamă, de apă de asta, după care să sting focul și o să pun galbenușul de ou cu brânzică. O să mai adaug un pic de apă aici, tot de la paste, ca să fie mai cremos, ca să spunem așa, mai sos. Și după aia le punem în tigaie și le amestecăm cu focul stins. Revin. Pastele sunt gata fierte. Le scoatem așa câte puțin, chiar dacă mai rămâne un pic de apă, ca să spunem așa, n-are nimica. Baconul este gata și le punem peste bacon. Și am pus pastele cu un pic de apă, nu are nimic, noi avem nevoie de lichid ca să formăm sosul. Iar aici am mai pus un pic de apă în care am fiert pastele, să facem galbenușul cu brânzica mai cremoasă. Și o să stingem focul. Stingem focul și punem ou și amestecăm. O să se formeze cremos așa, frumos, exact cum trebuie. Ce ziceți? Cum arată? Paste carbonara originale ca și rețetă, doar cu ingrediente românești, să spunem așa. Nu am avut panceta și pecorino sau parmezan. Am folosit o brânză românească de casă. Eu zic că arată destul de bine. Vă urez poftă bună! Cam așa arată pastele noastre. Sper că vă place cum arată. Paste carbonare. Dacă nu vă place cu ou, puteți pune în loc de galbenuș, puteți pune smântână de gătit. Pentru gătit, să fim așa. Să avem poftă. Să le și gustăm.